partea 4. Alerg pe aici. Ok, 7 poze iară. Mamă, nu mai pot. Îmi cade și huța de la telefon. O mursă proastă. Da? Îmi fac poze. Ok, gata, cred că nu mai face. Adică mama mai făcea de... Tata de obicei când termina și eu termin. Adică eu sunt cu tata și Alex, frate meu, cu mama. Și efectiv azi am găsit mai multe dumpling și poate mâine fac un videoclip cu mă tund. Și da, ei de-abia ce coboară. Și poate vă arăt cum mă tund. Și o să fac partea prima și cum mă trezesc, cum mă îmbrac și așa. Și cred că o să vină și tata și așa, da, o să vedeți că o să întreb pe fata aia dacă pot să filmez, să filmez fața, că vreau cum ar fi să fac un transition ca să fie mai cute. Ok, da, nu știu de ce merg așa de repede. Și cam da, o să mă tund, cred cum ar fi stairs cat, nu știu cum se cheamă. E cum ar fi ca un wolf cat. Vine unde stăște și de aia se aude. Ok, acum n-a trecut încă, dar o să treacă. Uitați-l. Fight! Mamă, direct. Ăsta dă fight cu ăsta. Ia, fight. Guys, dă fight. Ok, glumesc, nu dau. Ieșire. Zona de ieșire. Exit area. Unde mergem? Păi pe unde ieșim? Ok, deci se pare că mergem pe aici. Unde am trecut? Ok, nu știu despre ce să mai vorbesc. Da, și mi-am luat mai multe scușiri și o să fac un haul de toate scușurile care mi le-am luat. Dar deja am dat un unboxing, dar nu contează. Nu contează. Sunt în spatele părinții mei. Ok, o să fac și partea 5-a. Acum. Bye! Mai e puțin, dar putem să... O să fac și partea 5-a. Oricum.